Bun la episod. Astăzi facem Granny. Salut, frate, Da. salut, Ia uite salut. și pe ăsta, te drag de urs prost. Azi facem Granny, da, o să facem horror. Bă, nu mai am făcut Granny de mult. Dar nu să facem cu Granny, să mă joc cu Granny. Salut din nou, tu te dracu. Te dracu de urs. O să mă joc fără Granny, că dacă mă joc cu Granny, mă fac ca toate alea. O să vedeți voi pe parcurs cum o să fac. Dacă facem măcar la acest episod, măcar câteva like-uri, dați acum un like, un subscribe și hai să dăm la treabă. Darkness, Nighttime. Nu, normal. Easy. Green move. Practici. Green is not practice. Ce muzică are? Îi dau low morții. Hai, continuu. Deci eu trebuie să scap din casa lui Pararama asta. Dus casa mătii. Și piatra mătii. Ziua 1. Aveli pun. Bună dimineața, s-a trezit dulceața. Dar unde dracu mă trezesc? Da ce? Dă test, ia. Cu uneori jocul mai e o leacă buguit. Bă, care spargeți alea, vă bat? A, bă, loc cu muzica asta, că nu mai înțeleg. Da, mă, nu e acasă. Mă gândește să fiu singur. Baterie, mergem cu mașina! Iupi. Mi-am spatele să moară masă. Calma, fraiere! Mergem baterie. Baterie, baterie. Uite și gazolină. Bă, cu ce să scăpăm? Eu zic să scăp. Ce morții mătii ai făi? Tu-ți drasa mătii. Bag. Uite dracu de ușă paralizată. Aici era ceva. I need a car key. Căcat kir. Dar ce morți? Oh, shotgun. Nu m-a făcut de la asta, mătii. Ca să știu toate. Da, zgăriată-i ușa asta să mă rămas. Gazolina nu știu ce dracu să fac cu ea. Gazolina o cam. Bă, ca să știu unde pun gazolina. Căcat. Stai, ai făcut rasa, mătii. Pus gazolina aici. Mamă, să-mi apare mie o față de aia pe ecran să mă sperii ca prostul, că aia mai trebuie. Care să-ți vai de mama, să-ți vai de capul meu, mă sperii din orice. 1. 4. Care mă sperii din orice. Și când mă sperii, când țip. Când o țip, o țip. Deci erau... I need... Ce pula mea asta? Ah, gata, știu ce. Bă, mă enervează muzica asta. Hai, că nu e așa greu să facem mașină. Îmi trebuie 6 șuruburi, mă. Nu, îmi trebuie aia ca să o șurubez. Bă, ce enervant e. Să mă așa de gazol. Cu aia, eu nu știu pe unde mă duc, că nu mai am jucat Granny de mult. Nu jucam cu Granny, că... Nu mai zic de ce nu jucăm. Televizor? Nu, televizorul ăsta merge sau e degeaba pus aici? Satana! A venit mă. O, farfurile Granny, băga mea și pun la farfurile tare, fă. Era pe aici și... Bă, da, dă-le morților de uși, deschide-le pe toate. Uite, am can aici. Mă? Ce pula mea ai?
La droguri. Oh. Asta o să se ridice la un moment dat, dar nu am voie să mă uit la ea. Urâtă ești, fă. Tu te dracu de urâtă. Și eu cu asta și... stai mă cu asta. Parcă era Ciocănescu pe aici. Ia uite sclava ce vine. Ce faci, bă? Dar ce ai, fă? Ce ai? Ești prea drogată? Ce ai, fă? Fă, nu mă mânca, că mi-e frică. Nu mi-e frică că am o șpiță am aici. Nu știu ce morție asta. Drog? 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 Ce morție asta? Spider. Bă, ca să știu asta de Spider unde e. Ca să știu asta de Spider. Where is this? Mă jos. Te dracu. Mama, a băgat-o în pământ, mâncați aici. S-a de unspawnat. Parcă aici era un unpepen în vecău. Bă, da, era vreme... Bă, da, grafișul am pule. Bă, eu am mai multe soluții. Ori să ies cu... Ori să ies pe ușă. Ori să ies cu sclava aia de mașină. Bă, mai mult cu mașina aș vrea să ies, că nu mai am cu mașina, nu am fost niciodată. Ce-ți că aici? Nu am să vă zic. Măta a făcut-o pe măta și măta a făcut-o pe măta. Păi, bravo! Cea mai frumoasă poezie care m-a auzit-o, fraților. Bă, frații mei, revin imediat după ce găsesc toate alea la mașină. Bă, frații mei, n-am găsit alea la shotgun, dar... Facem altă schemă. Ne batem cu... Cine dracu ne batem noi? O să încerc să se închide aia la păjanjân. I-am închis aia la păjanjân. Și uite, spada păjanjân. S-a mort tu. Păi ești prost. Coaie, nu merge. Nu mai înțeleg nimic. N-are rost să mai fac. Bă, nu înțeleg nimic. Eu pot să mă bat și cu păianjen. Cu păianjenul ăla jegos. Hai să mergem să ne batem cu păianjenul ăla jegos. Te dracu. Este. I-am o cheie, da? E pula. O să mă bag cu păianjen goli. Pregătit. Pentru asta. Am anunțat că vin. E drept de păianjen. Prost. Tu mă omori pe mine. Îți rasa mătii. Dar am zis așa la palma, mai nici. Nici mă crezi că tu mă te pânzi în prost. Lași ce crezi? Hai ce. Să nu merg din stânga.
Cred că asta am deschis de aici. Opa. Și mai a deschis un drumuleț. Și drumulețul ăsta unde duce? Hei, melon. Gata, am anunțat. Arma o las aici. Someone is inside the melon. Da, nu știam că era acela ultimul. Ce trec țărăm aici? Băgam aici cum nu s-a pune. Dar în întrebare, ce face până și nu mai vine? Frații mei, tăiem pepenul ăsta să vedem ce e înăuntru. Dacă nu găsim nimic, închei videoclip. Ai. Vedem ce trec aici. Cheia asta albastră. Doamne, doamne. Ce trec să mai fac? Mi-mi trebuie o cheie, cred că. Nu? Să iau șurubelnița mai bine. Vreau să încerc ceva, cred că pot să iau șurubelnița. Nici eu nu mai știu unde am pus șurubelnița. Deci totul pierd. Șurubelnița și aia. Nu, dar mai știu unde e șurubelnița. Șurubelnița cred că e în pulă. Eu pot să mă bag și după casă să nu mă vadă sclavă. Uite că asta nu știu. Deci nu știam. Că poți să te bagi aici. Da, și mai tare. Sunt multe locuri care nu le știu, frate. Da, frate, da, vezi. Da, frate. Acesta a fost clipul, i-am fost Eric, ne vedem la viitor. Pa, pa.